Siren atunci când intru în apă. Am super puteri, nu sunt simplă fată. Sunt siren atunci când intru în apă. Am super puteri, nu sunt simplă fată. Aoleu, parcă m-a luat somnul și pe mine, baba Cloanța. Ce zici, iubi? Hai să dormim că sunt obosită. Așa, așa, pune-te, uite, îți șterg păpucii de praf. Pune-te să dormi acolo. Ai, ce somn și mie, așa, sforăie, baba Cloanța, sforăie. Te trezești? Băi, nu mișcă deloc, cred că a dormit, cred că doarme super bine. Auzi cum sforăie. Aș putea să mă duc în camera secretă în sfârșit, să iau camera de acolo, să văd ce găsesc în carte ascunsă. Pare se trezește? Pare că sforăie bine. Băi, nu se mișcă deloc. Oh, mă duc repede, gata. Sforăie prea tare. Putea să închid aici să nu mă vadă cumva și să vedem ce găsesc în cartea din camera secretă. Unde este cartea? A dispărut cartea! Era aici, jur, cartea! Ce se întâmplă? Unde este cartea? Nu are am vedenii? Dacă s-a trezit și a furat cartea. Nu mă doarme! Ce bine că nu s-a trezit baba Cloanța. A apărut cartea din nou. Este o carte magică, cred. Mamă, ia să o iau. Să văd, mi-a dat aici. Da, bă, am cartea aici. Blesteme. Blestemul bunicului măcel. Stai puțin să închid iară, să nu cumva să trezească baba Cloanța, să vadă ceva dubios. Deci blesteme. Blestemul bunicului măcelar. Încerci să evadezi și te transformi în bunicul măcelar. Asta sunt eu, m-am transformat în bunicul măcelar. M-am transformat în bunicul măcelar. Dar cum scap de blestemul acesta? Dezlegare blestem. Asta-i, băi, asta-i dezlegarea blestemului. Convinge o fată frumoasă să te sărute. Trebuie să o conving pe Foxy să mă sărute neapărat. Și astfel o să scap de blestem. Blestemul baba Cloanța. Asta este blestemul babei. Oare și ea are un blestem? Sau ea a scris un blestem? Nu știu ce se întâmplă aici, dar o să aflu toate detaliile. Întâi vreau să mă transform în adevăratul Houdini. Trebuie să mă duc să mă sărute Foxy, să mă transform în adevăratul Houdini. Și după aceea o să o vânesc pe baba Cloanța. Plângi după enervantul ăla de Houdini. Toată ziua stai supărată, boss umflată. Asta e, s-a căsătorit, eu zic să uiți de el. Nu pot să uit de el. Măi, Clara, eu am venit aici la sat să te vedem și uite ce nenorocire pe capul nostru. Mai bine nu te vizitam. E, acum ceva să zică că e vina mea? Halal, prietena, ești tu. Dar tu, că zici să-l uit, cum adică să-l uit? Păi decât să te văd așa amărâtă toată ziua supărată, mai bine să te vedem fericită. Auzi, am și o combinație cu tine dacă vrei să-l uiți pe Houdini. Știi, am eu un amic aici la sat, de fapt nu-i de la sat, e de la oraș, dar vine săptămâna viitoare. Ce zici, ai vrea să-l cunoști? Faza că cred că v-ați potrivi. O, doamne! Pe bune, Clara, nu-mi arde de băieți, îl vreau pe Houdini. Nați, Foxy, s-a căsătorit. Trebuie să-i facă și un bebeluș la baba Cloanța. Serios acum, ce mai stai după el? Vezi, este viața ta, caută și tu pe altcineva. Să-ți am un amic care cred că ți s-ar potrivi. Nu știu, nu-mi arde de așa ceva. Eu zic să-l cunoști, că cred că o să-ți placă. Bine, dacă insiști tu, bine, hai, fie. Trebuie să fug neapărat la Foxy să scap de blestemul ăsta. Doamne, ce bine că am găsit cum să scap de blestemul ăsta. Houdini, iubire, unde ești? M-am trezit și nu
ești lângă mine. Unde ești, mamă? Te crop. Vino cu ace, unde ești? Oare unde este? Nu vine să cred, nu este nicăieri. Nu ești în cameră, nu ești în cealaltă cameră. Nu ești în bucătărie. Unde ești tu, iubire? Las că pun eu bâta pe tine. Pun eu bâta pe tine când e prind. Nu știu unde te-ai ascuns, dar sigur o să te găsesc. Vai și amar de tine! Houdini! Era să mă prindă! Doamne, nu știu să mă ascund aici, să rămân ascuns. Noroc că nu s-a uitat în camera secretă. Oare să rămân ascuns aici sau să fug de aici? Cred că mai bine fug, că de mă prinde în camera secretă, cred că o fi jale rău de tot. Și oare cum ies eu din casa asta? Încă mă caută, încă mă caută baba Cloanța. Uite cum mă caută, băi. Mamă, poate se duce pe jos și reușesc și eu să fug de aici. Coborât, bun, bun, bun. Mamă, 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 abia aștept să-mi recapăt identitatea mea de adevăratul Houdini. Dacă mă prinde, mă prefac că șterg praful. Sper să nu cumva să mă prindă. Mai fi pe aici, pe jos? Cred că vine, cred că vine, cred că vine. Mamă, mamă. Mă ascund aici în colț, mamă, să vezi că nu se uită aici în colț. Și pup pe partea asta la altă. Mamă, s-a întors înapoi în cameră. Oh, era să mă vadă, era să mă vadă. Mamă, cum se uita după mine. Trebuie să mă ascund undeva, nu știu unde să mă ascund. Mă bag aici sub scări. Să văd dacă cumva coboară. Baba Cloanța. A coborât baba Cloanța. Mamă, și era să mă prindă. Uite-o cum mă caută baba Cloanța. Unde e? Șterg praful, șterg praful. Nu m-a văzut? Doamne, a trecut pe lângă mine. Pare cum de nu m-am văzut. Cred că era nervoasă rău de tot. Și de asta. Uu, a ieșit afară, băi. Acum e momentul să fug. Nu, a închis ușa. A închis ușa după ea, nu pot să deschid ușa. Deschide. Am spart ușile. Cred că o să pot să fug acum. Am reușit să sparg ușile. Nu mai e aici, baba Cloanța? Mamă, cred că în sfârșit o să pot să fug. O să pot să fug în sfârșit la Foxy și la Clara. A scăpat de baba Cloanța? Păi sigur nu e o festă, nu joacă o festă ceva pe aici? Nu mai văd pe aici. Salutare! Salvează-mă, te rog, e baba Cloanța! Încă mă caută? Băi, eu cred că... Poate să-mi facă ceva, cred, sau nu știu, e dubios că pot să fug așa. Nu mai pot să merg mai mult de atâta. A rămas aici blocat. Ce mi-a făcut baba Cloanța? M-a blocat aici baba Cloanța. A, ce faci baba Cloanța? Ștergeam praful și eu și am ajuns până aici, dar nu mai pot să mă mișc, de ce? De ce nu mă mai pot mișca? Am rămas blocat aici, nu mai pot să fac niciun pas. Treci în casă, că te crăp. Deci nu mai pot să merg înainte. Baba Cloanța, ce îmi faci? Nu, de ce vreau să merg înainte și merg înapoi? Ce faci, baba Cloanța? Te rog frumos, dă-mi drumul. Baba Cloanța, lasă-mă să plec. Păi, deci mă întorc înapoi. Eu dau să merg înainte și mă duc înapoi. Doamne, ce mi-ai făcut, baba Cloanța? Ce mi-ai făcut, baba Cloanța? Mama mia! Trebuie să-mi faci Granny! Nu, nu din nou, Granny! Nu, nici nu pot să... Aoleu, mă doare spatele! Merg în mânuși și nici măcar nu pot să deschid ușile! Măcar deschide-mi ușile, baba Cloanța, mă doare spatele! Aoleu, unde mă duci, Granny? Unde? Nu la pat! Nu vreau să-ți fac Granny! Nu! Nu, bebe Granny! Nu! Nu! Nu, bebe Granny!